Distrugerea barajului hidrocentralei Kahovka schimbă în mod semnificativ geografia și topografia sectorului din prima linie a Hersonului, iar imaginile în infraroșu capturate la ora 4 pe 7 iunie indică faptul că inundațiile perturbă puternic pozițiile defensive pregătite ale Rusiei de pe malul de est cel stâng al râului Dnipru, afectând în special pozițiile de primă linie ale Rusiei în Hola Pristan și Oleșchi. Ziua 470 a războiului din Ucraina. Diverse surse au raportat că zona Oleșchi, Hola Pristan, sunt aproape în întregime inundate de nivelurile apei care se ridică la înălțimea clădirilor cu un singur etaj în unele zone. Cartierul general ucrainean, stabilit pentru a remedia consecințele distrugerii barajului, a raportat că, începând cu ziua de 7 iunie, 29 de așezări sunt inundate parțial sau total, dintre care 19 sunt situate pe teritoriul controlat de ucraineni și 10 pe teritoriile ocupate de Rusia. Surse ruse au publicat imagini care indică faptul că apa a început să se retragă în Nova Kahovka și a scăzut cu 30 de centimetri. Surse rusești au mai susținut că nivelul apei a scăzut cu 3 până la 4 metri în unele zone, la o înălțime de 10 metri. Nivelul apei în orașul Nikolaev, din apropiere, a crescut cu 70 de centimetri începând cu 7 iunie. Inundațiile se vor înrăutăți și vor schimba în continuare geografia regiunii Herson în următoarele 72 de ore. Distrugerea barajului afectează pozițiile militare rusești de pe malul estic al râului Dnipru. Inundațiile au distrus multe fortificații rusești de primă linie pe care armata rusă intenționează să le folosească pentru a se apăra împotriva atacurilor ucrainene. Probabil că inundațiile rapide au forțat personalul și echipamentul militar rus din principalele puncte de concentrare ruse din Oleșchi și Hola Pristan să se retragă. Inundația a distrus de asemenea câmpuri de mine rusești de-a lungul coastei, cu imagini care arată minele explodând în timpul inundației. Totuși, șeful ocupației din regiunea Herson, Vladimir Saldo, a susținut că distrugerea barajului este benefică pentru apărarea rusă, deoarece va complica progresele ucrainene peste râu. Evaluarea situației de către Saldo ignoră pierderea primei linii de fortificații pregătite a Rusiei și, de asemenea, nu este clară cantitatea de echipamente grele rusești pierdute în primele 24 de ore de inundații. Oficialii ucraineni au continuat să acuze forțele ruse că au distrus barajul de teama că forțele ucrainene vor ajunge pe malul de est, cel stâng al Hersonului, iar reprezentantul Direcției Principale de Informații Militare ucrainean, GUR, Andrei Iusov, a declarat că numai forțele ruse ar fi putut detona barajul, având în vedere caracteristicile sale structurale și inginerești, și a remarcat că rușii sunt foarte fericiți că insulele pe care se presupune că forțele ucrainene s-au bazat au fost inundate. New York Times a raportat că experții în inginerie și muniții cred că o explozie deliberată a fost cauza probabilă a prăbușirii barajului pe 6 iunie. New York Times a raportat că o explozie într-un spațiu închis ar provoca cele mai multe daune, în timp ce detonațiile externe, cum ar fi loviturile cu rachete țintite sau de artilerie, ar exercita doar o fracțiune din forța necesară pentru a sparge barajul. Ziarul i-a citat pe experți că au recunoscut că barajul a suferit daune din cauza operațiunilor militare înainte de prăbușire, dar și-a pus la îndoială dacă numai aceste daune anterioare au fost suficiente pentru a prăbuși barajul. Oficialii ucraineni au indicat că forțele ucrainene desfășoară operațiuni ofensive în direcția Bakhmut, începând cu 7 iunie. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a declarat pe 7 iunie că forțele ucrainene de lângă Bakhmut au trecut de la operațiuni militare defensive la cele ofensive și au avansat de la 200 până la 1000 de metri în ultima zi. Maliar a remarcat de asemenea că forțele rusești desfășoară rezerve în Bakhmut pentru a se pregăti pentru a conduce o apărare în profunzime și că unele elemente Wagner rămân în spatele pozițiilor rusești. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 7 iunie.
Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.